Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Salut! În acest video vă voi prezenta câteva teste comparative de aderență pentru motocultoarele cu remorcă, folosind pe rând doar tracțiunea pe față, doar pe remorcă, dar și tracțiunea simultană 4x4. Astfel, vom vedea cum se comportă fiecare dintre ele și care sunt principalele avantaje și dezavantaje ale fiecăreia. Așa că dacă ești în căutarea unui motocultor cu remorcă, cred că acest video te poate ajuta să iei cea mai bună decizie. Pentru teste am folosit două motocultoare ProGarden de 18 cai putere, cu diferențial și pornire electrică, împreună cu două modele de remorci de 500 de kg, una simplă, fără tracțiune, dar și modelul nou, cu tracțiune și diferențial RMT 500C. Așa cum vei vedea dacă ai răbdare până la final, concluziile testelor efectuate până acum sunt puțin surprinzătoare. Pentru ca să putem adăuga o sarcină mai mare decât sarcina recomandată de producător, fără însă să stricăm ceva, am hotărât să mai tractăm încă o remorcă. Pentru aceasta, am confecționat un sistem provizoriu de prindere din două bucăți de cornier pe care le-am fixat cu 4 autofolante mai mari de remorca RMT 500C. Așa arată ansamblul format din motocultor și două remorci, ansamblu pe care îl credeam fără utilitate practică, însă odată testat se dovedește a fi chiar foarte util. În multe cazuri, mult mai util decât o remorcă mai mare. Acesta poate să încapă cu ușurință în spații înguste, cum sunt, de exemplu, rândurile de viță de vie. O altă surpriză a fost manevrabilitatea. Nu m-am așteptat să fie atât de ușor de condus. Indiferent dacă am mers înainte sau înapoi, cu remorcile goale sau încărcate, atâta timp cât am folosit doar tracțiunea pe remorcă, a fost mult mai ușor de condus decât ansamblul format dintr-o singură remorcă, dar cu tracțiunea pe roțile motocultorului. În continuare, vom încărca cele două remorci și vom face mai multe teste de tractare, atât pe drum drept, cât și la urcare și coborâre. Pentru a evalua cât mai precis greutatea încărcăturii, care este din asfalt frezat, am cântărit 4 litri din acest material pentru a-i calcula densitatea. Astfel, 4 litri de asfalt frezat au o greutate de 6 kg, adică 1,5 kg pe litru sau 1500 de kg pe metru cub. După care am măsurat volumul interior al fiecărei remorci și am obținut următoarele valori. Remorca simplă, fără tracțiune, are un volum de 0,34 m3, iar remorca cu tracțiune are un volum de 0,28 m3. Astfel că, încărcate la ras, la nivelul obloanelor galbene, greutatea încărcăturii va fi de 470 de kg pentru remorca simplă și de 420 de kg pentru remorca cu tracțiune. Aceste greutăți sunt destul de greu de depășit în condiții normale de utilizare, în agricultură. Am încărcat remorcile așa cum am plănuit, am nivelat încărcătura pentru a fi cât mai aproape de valorile calculate și am început testele. Greutatea estimată, totală, a celor două remorci, împreună cu încărcătura, motocultorul și greutatea conducătorului sunt de aproximativ 1300 de kg. Prima dată vă voi prezenta urcarea pe un drum cu aderență medie, folosind motocultorul Campo 1854 cu 3 viteze înainte și remorca simplă, încărcată cu aproximativ 470 de kg. Observăm că la plecarea din rampă, motocultorul patinează mult și nu reușim să urcăm. Pentru următorul test, am pornit cu motocultorul de pe o zonă dreaptă, cu aderență mai bună, în încercarea de a prinde ceva mai multă viteză pentru porțiunea cu rampă. În acest caz, am reușit să urcăm folosind treapta a doua, care asigură suficientă putere la roată pentru a urca, dar ceva mai multă viteză decât treapta pentru arat sau sarcini grele. Așa cum puteți să observați, pentru a urca rampa, am avut mai mult nevoie de viteză decât de multă putere la roată. Pentru testul următor, am încercat să tractăm cele două remorci, folosind doar tracțiunea pe roțile din față. Cu toate că utilajul are 18 cai putere, din cauza greutății mici distribuite pe roțile acestuia, utilajul patinează și nu poate să tragă cele două remorci. Acesta este un exemplu foarte bun, din care se poate vedea că nu puterea este cel mai important aspect.
În niciuna din situațiile în care nu am reușit să tractăm sarcina, nu a fost pentru că s-a oprit motorul din lipsă de putere, ci pentru că puterea nu poate fi folosită din cauza distribuției unei greutăți prea mici pe roțile care trag, iar acestea patinează. Am tractat cele două remorci încărcate, cu tracțiunea pe motocultor, însă pe un drum drept. Chiar dacă am reușit să plecăm de pe loc destul de ușor, distribuția dezavantajoasă a greutății și-a spus cuvântul și în acest caz. În continuare, pentru că am finalizat toate testele pe care le-am plănuit pentru cazul în care tracțiunea este pe motocultor, vom încerca aceleași manevre, poate și câteva suplimentare, folosind de această dată doar tracțiunea pe remorcă. Pentru aceasta, trebuie să decuplăm de la transmisie roțile motocultorului și să folosim pentru deplasare doar transmisia remorcii. O astfel de decuplare este posibilă doar pentru că acest motocultor este prevăzut cu diferențial. Însă, pentru că nu a fost proiectat să funcționeze în acest mod, va trebui să facem o mică improvizație, sperând totuși că modelele următoare vor fi prevăzute cu un sistem mai simplu pentru această manevră. Astfel, am legat manetele diferențialului în poziția de cuplat, folosind două cravate pentru cabluri mai zdravene. Un avantaj suplimentar al acestei operații este acela că roțile motocultorului devin complet independente, putându-se roti liber una față de cealaltă. Acest detaliu, care poate părea nesemnificativ, are însă un impact extraordinar în îmbunătățirea manevrabilității. În acest moment, ansamblul s-a transformat complet. De la unul incomod, cu roțile de pe față fixe pe aceeași șosie, care se virează foarte greu, mai ales dacă are încărcătură mare, la unul foarte eficient, cum este cel al automobilelor sau camioanelor cu tracțiune pe spate. Toate acestea datorită diferențialului mecanic cu pinioane satelit al remorcii. Primul test este cel de manevrabilitate folosind două remorci goale. În ciuda lungimii destul de mari și a dublei articulări, ansamblul este foarte intuitiv și ușor de condus. De asemenea, aderența este foarte bună pe oricare din suprafețele pe care le-am testat. Pe iarbă, pe pietriș sau pe beton, nu am sesizat modificări semnificative de tracțiune, de aderență, în funcție de înclinarea drumului, la urcare, la coborâre sau pe drum drept, datorită greutății foarte corect distribuite pe puntea motoare. La tractarea celor două remorci încărcate, aderența s-a îmbunătățit și mai mult, astfel că roțile nu mai patinează la plecările bruște pe suprafețe alunecoase. În acest caz, pe lângă manevrabilitatea foarte bună, avem și o aderență excelentă. În niciuna din încercările pe care le-am făcut, nu am reușit să facem acest ansamblu de 1300 de kg să piardă aderența la sol într-un mod care să necesite măsuri suplimentare pentru sporirea tracțiunii, indiferent de ce am încercat. Nu a contat că am urcat pe pietriș, am mers pe iarbă, am mers prin noroi, am oprit și am încercat plecări bruște de pe loc, în toate aceste situații, aderența a rămas foarte bună. Planul inițial era ca atunci când tracțiunea remorcii nu mai face față, să folosim tracțiunea 4x4 pentru o aderență suplimentară. Nu am reușit să producem o astfel de situație în niciuna din încercările noastre. Tracțiunea pe remorcă a fost tot timpul suficientă. Un alt aspect important pentru un control bun este eficiența la frânare. Aderența la frânare a fost foarte bună. Am oprit ușor, previzibil, fără niciun fel de inconvenient pe toate aceste suprafețe, inclusiv la coborâre. În continuare, vom cupla tracțiunea 4x4 să vedem ce se întâmplă.
Viteza periferică a roților conectate la transmisie este sincronizată, astfel că toate cele 4 roți trebuie să pună umărul la tractarea ansamblului. Acest lucru se și întâmplă, atâta timp cât mergem drept în față sau în spate sau facem doar viraje ușoare. Dacă facem viraje mai agresive sau manevre de întoarcere, observăm imediat că utilajul este mult mai greu de manevrat decât în cazurile anterioare, cu tracțiunea doar pe remorcă sau doar pe motocultor. Din cauza că turația roților nu poate să fie perfect egală, diferențialul motocultorului se tensionează și este mult mai greu de utilizat. Mai mult, în cazul în care decuplăm doar una din roțile de pe față, de la motocultor, ansamblul are tendința de a vira puternic în partea fără tracțiune, fiind împins destul de tare de către remorcă. Manevrabilitatea este însă recuperată imediat ce deconectăm complet transmisia motocultorului, adică revenind la tracțiunea doar pe remorcă. Este posibil ca pe suprafețe foarte alunecoase, pe noroi, pe iarbă udă sau pe zăpadă, virarea cu tracțiunea 4x4 să fie mai ușoară, dar pe drumuri cu aderență bună, utilizarea acestui mod de tracțiune afectează manevrabilitatea. Un beneficiu al tracțiunii 4x4 este acela că frâna de serviciu de pe remorcă va acționa și asupra roților motocultorului, prin intermediul transmisiei. Tot la beneficii ale tracțiunii 4x4 putem să adăugăm și o creștere a eficienței frânei de motor, care va acționa pe 4 roți în loc de 2. Până în acest punct am efectuat doar teste normale, încercând să simulăm moduri de utilizare grele, dar întâlnite în practică, menite să sublinieze avantajele unei remorci cu tracțiune față de o remorcă obișnuită. Acum vom face un test mult mai dur, care să arate clar, fără nicio urmă de îndoială, diferența dintre motocultoarele cu remorcă, care au tracțiunea pe față, și cele cu tracțiune pe spate. Avem tracțiune doar pe remorcă. Pentru început, am mai adăugat încă 50 de kg în fiecare remorcă. După care le-am legat una de cealaltă, spate în spate. Am lăsat motocultorul din dreapta, cu tracțiune pe față, să pornească primul, oferindu-i astfel un mic avantaj. Acesta patinează, dar începe să tragă cele aproximativ 1,5 tone. Însă, odată pornim motocultorul cu tracțiune pe remorcă, din partea stângă, lucrurile au devenit clare. Tracțiunea pe spate este net superioară. În acest caz, motocultorul cu tracțiune pe remorcă trage cu putere, în sens contrar, întreg ansamblul, fără nici cea mai mică ezitare. Am repetat testul de mai multe ori și am obținut, în mod consistent, același rezultat. Pentru a nu vă deteriora grav utilajele, vă recomand să nu reproduceți acest experiment. Solicitările la care vor fi supuse atât motocultoarele cât și remorcile, depășind semnificativ ceea ce au fost proiectate să facă. Acum vom face o ultimă încercare. Oare rezultatul se va menține dacă înclinăm terenul în defavoarea tracțiunii pe spate? Dacă utilajul din stânga va trebui să urce, să treagă la deal, în timp ce cel din dreapta va coborî, se va schimba în vreun fel rezultatul? Haideți să vedem. Și de această dată, tracțiunea pe remorcă câștigă detașat. Nu doar că poate să tragă 2 remorci încărcate cu pietriș și 2 motocultoare, poate să facă asta în rampă, în timp ce un alt motocultor, cu aceeași putere, trage întreg ansamblul în direcția opusă. Cele 2 motocultoare folosite au motoare cu aceeași putere și am folosit tracțiunea pe 2 roți pentru fiecare dintre ele. Nu am utilizat tracțiunea 4x4 în această probă. În concluzie, din punctul meu de vedere, cel mai eficient și cel mai plăcut mod de a conduce în rampă, în pantă sau pe drum drept a fost atunci când am folosit doar tracțiunea remorcii, care are aderență excelentă, este foarte bine corelată cu greutatea transportată și de asemenea are o manevrabilitate foarte, foarte bună. Pentru deplasările pe drum drept sau cu încărcături sub 2-300 de kg, poate fi folosită foarte bine și tracțiunea pe față, pe motocultor, însă nu este la fel de ușor de condus, iar pentru tractarea unor sarcini mai mari pot fi necesare greutăți suplimentare pe motocultor sau pe roțile acestuia. Atunci când tracțiunea remorcii nu face față, de exemplu în cazul transportului încărcăturilor grele pe suprafețe alunecoase, se poate utiliza tracțiunea integral, dar aceasta reduce manevrabilitatea. De asemenea, la coborâre cu o încărcătură mai mare, în special în porțiunile cu viraje largi, poate fi utilă folosirea tracțiunii 4x4 pentru îmbunătățirea frânelor. Îmbunătățirea este vizibilă atât asupra frânei de motor,
cât și a celei de serviciu, prin adăugarea a încă 2 roți active.